Bine ați venit la un nou videoclip. Astăzi vom juca Dress to Impress Showdown. Da, mi-am luat VIP. Mi-am făcut skin aici frumos. Bun, și hai să mergem. Să așteptăm și să vedem dacă câștigăm. Să vedem. Așa e bine. Stați puțin, sper să mă deranjez. Ok. Eclipse. Ok. O să fie mai greu, dar reușim noi. Ok. Da, random. Cercei. Bun. Punem albastru și punem neon. Da, ne punem pe neon, adică tot ce facem o să punem pe neon. Bun, acum la fețe. La fețe o să punem ceva rapid, ceva să se potrivească. Să punem pe asta. Bro, ce-i cu muzica? Alea că mai încet, așa ca să mă aud. Bun, la coafură o să punem bară. Asta e coafura mea preferată. Bun, la pălării. Dar nu pot să le mișc. Dacă futurile nu pot să fac neon. Neon. Papuci. Doamne, uit, harta asta e white. Neon. Neon și neon. Ok, o eclipsă. Ar trebui să-mi pun oare și niște negru. Hai să-mi fac părul negru atunci. Sunt o eclipsă, ok. Să mă fac și eu puțin mai... Ok, destul de bine. Da, ne mai lipsește ceva. Hai să vedem la VIP, poate ceva. Vă rog, ce urăsc. Settings, night. Night. Da, e asta. Da, am scos fluturile. Îl iau. Îl fac negru. Low. Nu e rău, dar se putea și mai bine. Neon. Yes. La timp. Nu știu dacă voi trece, dar cred că e destul de bine pentru eclipsă, zic eu. Hai să vedem. Să-mi dau efecte. Nu știu, niște trandafiri. Da, și pasul l-am făcut tot. Da, o să-mi dau ceva ca să fie mai așa, mai... Bam. Stai să vă și aici. Păi, practic, l-am dat dark cu... Asta a ieșit. Practic, am dat dark cu alb. Bine, ăsta e doar dark. Ce cu ceatul ăsta? Global. Cum să dai flori la așa ceva? Asta-s eu. Dai lumină naturală. Normal e reflectorul. Bun.
Da, căciula aia... Căciula strică tot. Și ce și-au pus toți așa? Hai că votez 3 outfit-uri dacă e... Asta mi se pare mișto, doar părul gri. Asta fiindcă e negru complet. Și pun... Hai că pun fata asta. Chiar că și-a pus pălăria aia de... Cum ar fi să mă dea afară pe mine. Fix pe mine. Și să vedem... Your outfits didn't wow us. You're on the chopping block. Eu nu sunt. Mă da cineva stea sau ceva. Pack your bags and say your goodbyes. Patru stele? Mamă. Cred că e de la păr. Sincer, o să-mi păstrez părul. Pentru că nu se știe când vine tema aia cu... The round theme is Game night. Ok. Ok, acum o să-mi iau coafura. Cred că mi iau coafura Beautiful. Asta chiar bine. Am să și mai pun pe negru. Ok. For playing games, dacă e tot așa. Mi-am și eu căștile și le fac pe gri. Ca la gamer. Stai, dar eu am căștile celelalte. Așa mai da. Telefon. Aici avem ceva? Nu. Stai la settings. Night. Bă, și la night astea strălucitoare. Selfie. Flat. Unul la telefon o să-i pun pattern. Nu merge pattern. Mă fac roz. Game night. Înseamnă că îmi pun pijamale. Pantaloni cei mai buni. Pattern. Care-s pavucii cei mai... Șulapi. Șulapii lui mamaie. Dar nu prea stau bine. Așa că îmi iau șosete. N-avem șosete. N-avem șosete. Să-mi fac și astea la model. Ok, fine. Mi-aș lua ceva, dar nu știu ce. Efectiv. Ok, eu sunt fund relaxată. Bine, eu nu prea fund în momentul ăsta. Mai ales că sunt picioarele goale. Oare nu pot să-mi iau de la băieți? Bro, cum arată, zici că-s? Bro. Nu e așa, papuci? Asta... Bă, cum de nu m-am gândit. Fit. Așa, mă, da. Cum, doamne, nu m-am gândit. Ok, skin-ul meu mi se pare destul de frumos. Să vedem ce părere o să aibă lumea. Stai. Gata. Perfect. Acum gata, e perfect. Să vedem. Ok, fata asta e cam... ca din filmele alea horror. Am să dau o inimă din asta. Nu trandafir. Trandafir. Bag trandafiri.
Deci se pune... cred că scrie din alea cu iepuri, dar eu nu prea am văzut, sincer. Stai settings. Yes. Poate mai reduce din luminile astea. Uite-mă pe mine. Așa, da. Trandafiri. Ok, nu-i cea mai pijama. Acum am înțeles. I'm not cute anymore. Fata asta. Corect, și fata asta, că altceva nu am mai bun. Că nu-i dau la asta. Și eu. Nu vreau să mai uit așa. Trebuie să nu fiu eliminată. Și e... Vot reveal. Oh no. The votes are in. However, there's a twist. Haven't you ever wondered how people have been voting for your outfits? It's reveal vote time. Ok. Măcar cineva vota pe mine? Ok, cine m-a votat pe mine? Vreau să știu cine m-a votat pe mine. Bă, dacă nu m-a votat nimeni. Așa. Măcar m-a votat o persoană. Mă votezi pe mine. Bă, cred că sunt eliminată. Nu vă cred. Congratulations! Your outfits dared to impress. You live to see another round. Bro. Unfortunately, someone will be going home today. Cred că știu cine. Your outfits didn't wow us. You're on the chopping block. Hai, Lana, nu mai dă cu dramele. Da. Hai, pa. Pack your bags and say your goodbyes. Bro. I hate this game.